v-am găsit la un nou episod care vă voi prezenta cum se joacă cu campioni, adică Champion Spotlight. Astăzi vreau să vă prezentez Champion Spotlight-ului Ilaoi. Ce să vă prezint și pe al lui Aurelian Sol și Jim. Trei Champion Spotlight sunt de ajuns. Consider eu fiecare. Vă rog frumos să vă abonați și să dați like, subscribe sau dăm like dacă vă place contul meu. Și să spuneți ce vă place și ce vreți să vă mai postez pe acest canal. Chiar dacă pentru unii nu vă place cum joc sau chestiune, mie nu-mi place chiar deloc. Vă rog de mult să vă abonați. Uitați dacă tot apăs aici la Google Hangout, pot să meargă cât mai bine, să arate cât mai bine la sfârșit filmul, de clip. Tentacles don't do anything on their own, but they do interact with Alawi's abilities, and will stick around until Alawi abandons them or they're killed. Alawi's Q is Tentacle Smash. Alawi slams the tentacle down in a target direction, damaging all enemies struck. Passively, tentacles heal Alawi for a portion of her missing health whenever they hit an enemy champion. Use Tentacle Smash to harass your lane opponent from a distance. If you're good with your aiming, you'll heal yourself up a little while laying the slap down on your opponent. Alawi W is harsh. Turns her next basic attack into a short-range dash that deals bonus physical damage to her victim. Harsh Lesson has another use, though. Any tentacles that are in range of Alawi's target will swing at them too. Este super bun Ilaoi, la fel ca Harsh și Lesson to Jim show your sau opponent who the real sucker is when they begin to whack one of your tentacles. cine mai are super bun? Next up is Alawi's P, Test of Spirit, a medium-range skill shot Sau that chiar literally cred, o pulls să the spirit postez from the mâine first enemy champion it faces. Once pulled, spirit manifest Champion inside Alawi, Spotlight-ului, can't move cred. seconds, and mirror their host health. But here's the cool bit. Alawi and her allies can actually hurt spirits with their attacks and abilities, and by doing so, they'll deal a portion of that damage to the host enemy. Now, if Alawi is Dicând able to acesta, eu destroy plec the la spirit Iași before it returns to its host, și or cred că o if să the host postez runs care too multe far away, videoclipuri they'll în be acest briefly weekend, slowed and turned into a vessel. dar eu o să mă străduiesc să postez This is super bad de for unde them, because vessels also o să summon fac și tentacles, vloguri which will start și freely tot attacking felul nearby de enemy videoclipuri spirits and chiar vessels. și să postez și cum se That's not to joacă say și that Alawi's tot. targets can't do anything once tested. Dar vreau Once să vă Alawi grabs their abonați, spirit, enemies să-mi can dați attack Alawi like herself la to fiecare reduce how video. long the spirit sticks Că nu vă around. oblig să-mi dați like If they're actually sau turned into a vessel, dăm like enemies sau can rid themselves of chiar their să curse vă by killing abonați. 3 of Alawi's Vă tentacles. rog doar să spuneți Test dacă of vă Spirit place is sau nu. especially effective against long-range champions. Spirits are bad at kiting because they can't move. And if you land full while near one of your tentacles, you'll deal plenty of extra damage and be all the more likely to turn your opponent into a vessel. Or kill them. That can happen too. Finally, Alawi's ultimate is Leap of Faith. Alawi jumps in place before slamming her idol down, dealing area of effect damage to all enemies around her, Să and vedeți summoning a tentacle rolul for every Ilaoi, să enemy vedeți cât de champion and spirit excelent hit. este. Vă For a few puteți să vă seconds after luați she takes her leap of faith, campionii Alawi care receives vă vastly reduced cooldown on prezint eu Harsh în Lesson. aceste videoclipuri, Just Champion tentacles Spotlight. Și everywhere, dacă nu all o să over. vă placă ce postez, întrebați-mă doar ce campion să vă It's a massive cumpărați. ability and does wonders Că in eu type-restricted areas vă like the spun, Dragon nu and contează Baron, dacă and apparently Midlight. nu vă place ce postez sau nu știu ce, tot o să vă spun. Alright, let's get cracking on the gameplay. First up, try to stick near your tentacles whenever you're looking to trade. They're slow and easy to dodge, sure, but if you pull off a solid test of spirit, you will deal
locuiește în Suceava poate să-mi spună unde locuiește și ne putem întâlni Allowing is Malawi strong in narrow corridors and chokeholds, like, say, anywhere in the jungle. She pulls off a sneaky leap of faith here, and though she only spawns 2 tentacles from it, their damage is pretty reliable given the tight space. Remember to use harsh weapon on cooldown when you have tentacles out to maximize your damage. Alright, so there's the front line, and there's this. Be mindful of your enemies and your surroundings when you move in first hit. Get in too deep, and you'll quickly find yourself focused down by the enemy team. You've got a god with you, but you are not actually a god. Here's some tentacle tidbits for all y'all who've had your spirits grabbed by a loud. In the first example, Darius sees that there are no tentacles around to lay the smackdown, so he sticks around to fight. By the time his spirit fades away, Alawi and Jarvan have tumbled so hard that Darius is able to pick up a pretty simple double kill. That is the distribution of the In the second clip, Alawi pulls Darius' spirit right under 2 of her tentacles, which immediately go to class 10. Not wanting to die, Darius runs and stays alive, even if he's temporarily turned into a vessel. Finally, here's the customary big-ass teamfight to wrap things up. Whenever you pull off a spirit grab and turn an enemy into a vessel, you should immediately start looking for a fight. The vessel will start spawning tentacles to help you as you go in. And once you jump in with deeper space, you'll have a real army of appendages to coordinate as you throw in the enemy team. Notice how Alawi attracts a ton of attention here, but survives multiple tower shots and knocks the Envia team by constantly healing with her tentacles. N-aveți bani să cumpărați, trebuie să jucați în aceste campioni gratuit. Acum vă voi prezenta Champion Spotlight-ului Jim. Și cred că astăzi vă voi prezenta Champion Spotlight. Cred că pentru câte 2 videoclipuri prezentele astea. O să scrieți la subscribe ce jocuri vreți. Vedeți deja unii oameni la acest canal League of Legends au trimis tot felul de comentarii. Mă să vă arăt cum se joacă cu Jim. Asta este noul cu Jim. Așa arată clasicul Jim. O să vă arăt și cum arată. O să vă arăt în acest Champion Spotlight cum arată și skin-ul lui Jim. Următorul skin al lui Jim. Adică acesta. Și aici vă sugerează ce dintre astea ar trebui să vă cumpărați când începeți un match. Cumpărați abilitățile, după cum vedeți, iar am uitat să dau de fapt voi lăsa cred așa sau voi să traduc în română. After he fired his 4th bullet, 4 of the few seconds passed without firing at all, it will take a moment to Acum văd că traduc acești oameni care la YouTube văd că traduc corect. and the attack speed and crit chance he gets during a game converts into attack damage. Crits deal less damage than usual, but give him a burst of movement speed based on his would-be attack speed. The TLDR is that Jin's going to attack a lot slower, but do a lot more damage per shot, while any crit AF buys will help him kite for chase. Și să vă abonați dacă vă place cum joc și ce postez. Vă rog mult să vă abonați, chiar dacă nu vă place. Puteți să-mi dați, dă un like, eu să dau like la aceste videoclipuri care sunt postate de League of Legends, adică Champion Spotlight-urile. O să eu le-am dat like,
sunt abonat la aceștia, Use the anti-grenade to dacă keep your vreți damage și voi flowing puteți while să you're vă reloading, abonați, and to inflict damage on your dar target trebuie whenever să they're aveți near low health abonați. minions. You Vedeți also că get easy în vehicle, timpul which is nice. săptămânii, dacă apăsați aici la bara de căutare, Now to Jin's scrieți death, LOL Max deadly flourish passively marks 2016, enemy champions who've been struck by Jin's basic attack o să vă arate or allied champions. live antitemecul When activated, Jin de fires a shot in LOL a target în direction care that se stops on the joacă first cu enemy un champion's thrust, campion damaging them along with super all minions and bun monsters along the way. care vă sfătuiesc să îi If Jin is a cumpărați. marked target, deadly flourish will root them and gift Jin a burst of movement speed as well. Așa, Use deadly flourish to help out îmi your place allies from super backstage. mult As mentioned in the LOL. introduction, you Vă have rog frumos să massive range scrieți, să dați and you subscribe, can help your allies să flee from ce danger joc or stick to their target. vreți să postez. Jin's captive audience Eu o să plants vă a spun lotus trap at a părerile target și location voi that turns invisible and posta armed after a acele short jocuri delay. care vreți voi. Enemy champions Puteți can să-mi unlock both spuneți of chiar these și traps jocuri triggers care which costă reveal nearby bani, enemies and creating a o sizable să le slowing zone cumpăr for a sau couple să-i of seconds. plasez, văd eu. That's basically the countdown timer to Așa că, GTFO, because when the slow zone vedeți, collapses, it deals damage to dacă vă everyone still place inside. și să apăsați și Jin can butonul store de up to 2 like. traps at a time, and once they're placed, they last a couple of minutes before disarming. Așa. Captive Mie audience îmi place also has a super mult passive LOL. immunity in death, which causes Este enemy un champions killed by joc în Jin care to trebuie create the să same slowing zone and subsequent gândești explosion puțin as the când triggered motive joci, trap. să fiți prostrăzi, este joc Place your captive super audience bine. traps along typical jungler paths to buy you a few seconds during enemy gank attempts. Remember to keep an eye on your map though. Traps save lives, but only with solid map awareness. Vedeți cum Link vrea să atace să vină unde este Jin. Acesta este răul, Finally, Curtain Jin's Call, ultimate is Curtain Call. On cortina first de activation, apel. Jin takes aim in a broad target area. Așa He can se then trage reactivate Curtain Call niște to fire up to 4 gloanțe, shots. așa, Each bullet reveals the area around them as they travel, patru damaging minions and monsters in their din path astea and pot stopping să at the first tragă enemy într-un champion's anumit thrust. timp. Trebuie să țineți Each apăsat round pe R slows the și să champion they hit simțiți and deals increasing damage based on the unde snipe vreți unit's voi health. așa și să If you dați haven't click picked up on it yet, dreapta. 4 is totally Când Jin's simțiți, favorite dar trebuie number, să so the fiți deadliest bullet tot is timpul the guaranteed apăsați crit pe R. of last. Că dacă nu apăsați, nu vă Finally, merge. if his targets all manage to Vedeți? duck hunt their way out of Jin's target Cine area, he apăsat pe can R și ample Curtain Call apasă early pe and then click find a portion of his stânga, cooldown based nu on the click number of dreapta, unspent bullets. dreapta, click stânga. Când apăsați Curtain click Call is dreapta, really a super powerful enemy vi to se use, but oprește sometimes you're better Curtain off Call, using close distance enemies adică or răul, your allies that are și chasing them down. cum Or se cheamă, you can just steal all their kills vă, if you're a marksman. You vă need to go for vă what they pune do. să renunțați la R, trebuie să jucați efectiv așa cum se joacă în gameplay, fără să apăsați Jin pe is nimic, nasty in late. He teams up with a fără să heavy trebuie să force. He așteptați is the biggest anumit thing out of timp your ca buff. să You want to faceți, chain deadly flourish so it roots să right before your lane se power termine speed wears timpul off. de, Getting this right takes practice, but you can cum se cheamă, imagine all the implications. de Jin's only încercat got 4 pentru bullets R, ghost encounters, and you have to be și super mâine selective vă when voi choosing your target prezenta for each fight. While his target gen selection is de might make spota sense for against like other marksmen, Calista Jin doesn't have enough bullets și left to a finish off lui the list, leaving her alive with just a sliver of a health. lui Claire. Cred că mâine sau în alte zi o să vă Jin can prezint start și a fights lui with well outside counterattack Aurelion range, și a using lui deadly flourish and curtain Taria, call to whittle down cei or mai steal noi off your enemy. campioni înaintea lui Here he Claire. sets up to go foraging for kills from the De opposite asta side eu of o the să dragon vă pit. rog să vă Then it gets one abonați shot on dacă vă Jinx and speeds place into the fight. cum joc From here, și Jin ce walks in, joc. hitting whatever seems convenient before flashing O towards să Jinx vă, and killing her off with that lethal force postez bullet. și jocuri de pe calculatorul meu care le joc eu. If you're trying to run for an enemy, try laying down a captive audience Pentru trap vă rog along your să escape path. îmi Then, once your scrieți wannabe ce killer joc triggers vreți it, să nail vă them with jucăm. deadly flourish. You'll slow, root, and hurt them, and probably enable your great escape. Așa. Sometimes you're better off tagging BB Cred că frontliners după to slow them acest from reaching videoclip în conclusions care like vă voi you. prezenta, Other times, you'll cred că spot după well-held acest video baddies în care clustered with their team. Give you vi an se opportunity to pick prezintă up a target Champion and deal AoE damage from the subsequent Spotlight-ul using his death explosion. dacă vă plac Champion Spotlight-ul și Jin has a ton of tools to help his eu team voi take opri down acest stranded enemies, video even when the virtuoso himself is miles away. și Alistair tries going in, but ends up full o să rushing a whole lot of nothing after a pretty vă rog gnarly să vă splash. Now abonați și stranded, să-mi Jin's dați allies like start hungering for și feast. Of
applying the passes from gently flirting and setting up a long-range breach. fiecare Repeated blows and curtain calls that video send Alistair să to mă the urmăriți slaughterhouse. și This tips the cow's fate while remaining farther than a screen away. Thanks for tuning in to the Gin Champions Spotlight. Please subscribe to the Riot Team YouTube channel. Leave us your comments just below the video. ce a spus aici în ultima parte, am să vă rog să o faceți și mie la toate videourile care le postez. Scuzați dacă nu v-a plăcut, eu am să vă rog să apăsați butonul de like sau dislike și să vă abonați mie. Mulțumesc, la revedere, ne vedem mâine, pa!